Era odată o vulpe vicleană, ca toate vulpile. Ea umblase o noapte întreagă pe hrană și nu găsise nicăieri. Făcându-se ziua albă, vulpea iese la marginea drumului și se culcă sub o tufă, gândindu-se ce să mai facă ca să poată găsi ceva de mâncare. Șezând vulpea cu botul întins pe labele de dinainte, îi vine miros de pește. Atunci ea ridică puțin capul și, uitându-se la vale, în lungul drumului, zărește venind un car tras de boi. Bun, ia ca hrana ce așteptam eu. Săranul ce mâna boii o vede și, crezând că-i moartă cu adevărat, strigă la boi. Aho, aho, bre, dar cum naiba a murit vulpea asta aici? Dar ce frumoasă cațavei că am să-i fac nevestei mele din blana istui vulpoi. Hăiți, Joian, cea băurean! Săranul mergea pe lângă boi și tot îndemna să meargă mai iute ca să ajungă de grabă acasă și să iei pelea vulpii. Cum au pornit boii, vulpea și începu cu picioarele a împinge peștele din car jos. Țăranul mâna, carul scârția și peștele din car cădea. Tocmai când începuse a mânca, ia ca vine la dânsa ursul. Bună masă cu mătră! Dar ce mai de pește ai? Dă-mi și mie, că tare-mi poftă. Ia mai pune-ți pofta în cui cu mătre, că doar nu pentru gustul altuia m-am muncit eu. Dacă ți-e așa de poftă, du-te și moaie scoada în baltă, ca mine, și avea pești să mănânci. Învață-mă, te rog, cu mătră, că eu nu știu cum se prinde peștele. Alei cu metre, dar nu știi că nevoia te duce pe unde nu ți-e voia și te învață ce nici gândești? Ascultă cu mătre, vrei să mănânci pește? Du-te de seară la băltoaga cea din marginea pădurii, vâră scoada în apă și stai pe loc, fără să te miști, până dinspre ziua. Atunci smucește vârtos spre mal și ai să scoți o mulțime de pește, poate îndoi și întrei decât am scos eu. Ursul, nemai zicând nicio vorbă, aleargă în fuga mare la băltoaga din marginea pădurii și își vâră în apa toată coada. În acea noapte începu să abată un vânt răce de înghița limba în gură și chiar cenușa de sufoc. De la o vreme, ursul, nemai putând de durerea cozei și de frig, smuncește odată din toată puterea. Și sărmanul urs, în loc să scoadă pește, rămâne fără de coadă. Începe el acum a mornăi, cumpli și a sări în sus de durere și, înciudat pe vulpe că l-a amăgit, se duce să o ucidă în bătaie. Dar și reata vulpe știe cum să se ferească de mânia ursului. Hei cu metre, dar ți-au mâncat peștii coada? Ori ai fost prea lacom și ai vrut să nu mai rămâie pești în baltă? Stai, că-ți trag eu ție. Gura scorburei fiind strâmtă, ursul nu putea să încapă în lăuntru. Atunci el caută o creangă cu cârlig și începe a cotrobăi prin scorbură ca să scoată vulpea afară și să-i dea de cheltuială. Dar când apuca ursul de piciorul vulpei, ea striga. Trage-nă, tărăule, mie nu-mi pasă că tragi de copac. Iar când anina cârligul de copac, ea striga. Văleleu cu mătre, nu trage că-mi rup piciorul. În zadar s-a năcăjit ursul, de-i curgeau sudorile, că tot n-a putut scoate vulpea din scorbura copacului. Și ea ca așa a rămas ursul păcălit de vulpe.